Bioinformatica reprezintă un domeniu interdisciplinar care înglobează biologia, științele informației, matematica și statistica, cu scopul de a analiza atât datele obținute în urma actului medical, dar și de a oferi soluții inovatoare în diagnosticul și tratamentul diverselor afecțiuni. Domeniul bioinformaticii este din ce în ce mai integrat în ceea ce numim astăzi medicină, mai ales prin sectoare cu denumiri sugestive, precum medicina digitală și medicina personalizată, despre care puteți citi mai multe pe raportul degardă.ro. Un alt domeniu cu mare aplicabilitate este genomica. Decodificarea ADN-ului uman nu ar fi fost posibilă fără algoritmii complexi pe care i-a oferit informatica. Mai departe, aceste avansuri au contribuit la crearea de hărți genetice pentru diverse boli neînțelese sau înțelese insuficient până la acel moment. Și următorul pas a fost găsirea de soluții terapeutice, precum terapiile genice, care revoluționează tratamentul unor boli grave, precum cancerul. Schimbând puțin registrul, putem trece la inteligența artificială și programele dezvoltate pe baza acesteia. Cel mai des îi întâlnim aplicabilitatea în programe eficiente de diagnostic și screening, care ajută medicii în luarea deciziei terapeutice, iar în unele cazuri amenințătoare de viață, o decizie mai rapidă, dar sigură, poate însemna diferența dintre viață și moarte. Ce este inteligența artificială? Există răspunsuri diverse la această întrebare, dintr-un simplu motiv. Pe măsură ce tehnologia evoluează, apar noi atribute și ramuri ale inteligenței artificiale. O definiție simplă ar fi: inteligența artificială este inteligența demonstrată de către mașini, diferită de inteligența umană, este capacitatea sistemelor și mașinilor de a învăța din datele externe care le sunt furnizate, înțelegându-le și utilizându-le pentru a rezolva problemele impuse. Informaticianul Larry Tesler a oferit o definiție care lasă porțile deschise pentru avansuri pe care puțini dintre noi și le pot imagina. Inteligența artificială este orice nu a fost realizat încă. Pentru ca o mașină de calcul să-și poată dezvolta propriile modele de lucru, are nevoie de date, iar cu cât datele sunt mai numeroase și diverse și răspund mai multor întrebări, cu atât programul construit va fi mai eficient și precis în rezultatele oferite. Cele mai eficiente astfel de programe au fost dezvoltate utilizând imagistica medicală, citind ecografii și radiografii și dezvoltând capacitatea de a pune diagnostic inițial pe baza acestora. Lăsând bazele de date care stochează date de natură moleculară și genetică și sunt mai târziu utilizate în crearea de hărți genetice pentru diverse boli sau bazele de date utilizate în antrenarea algoritmilor de învățare structurată, o altă ramură a bazelor de date care în lumea medicală actuală devine vitală este reprezentată de registrele pacienților. Aceste registre digitale au rolul de a strânge informații despre fiecare individ cu un istoric medical și de a le stoca structurat, astfel încât accesul la datele conținute să fie facil pentru persoanele autorizate. Având la bază aceste registre, pot fi observate și determinate comportamente de apariție a unor boli, poate fi cunoscut numărul bolnavilor din fiecare categorie terapeutică, se pot face deducții asupra eficienței anumitor tratamente și, cel mai important, pot fi extrase date care vor fi utilizate în dezvoltarea de strategii de screening eficiente sau de strategii de prevenție pe termen lung. Toate aceste deducții și probabilități matematice bazate pe date se transformă în statistici, în biostatistici. Cu ajutorul acestor statistici pot fi create strategii terapeutice noi și strategii privind sănătatea publică. Observând comportamente, acestea pot fi schimbate sau combătute prin măsuri clare în decursul anilor. Totul pentru un scop bine definit: asigurarea de servicii de sănătate calitative și asigurarea unui nivel de trai cât mai ridicat. Așadar, bioinformatica trebuie înțeleasă în complexitatea domeniilor pe care le abordează și exploatată în toate resursele pe care le pun la dispoziție. Trăim într-o lume a datelor. Big Data devine o limbă pe care toate națiunile vor trebui să o învețe mai devreme sau mai târziu pentru a ține pasul cu inovația. Mai multe detalii despre biotehnologie și medicamente biologice găsiți pe site-ul raportul degardă.ro și pe pagina de Facebook Raportul de Gardă.